Bună ziua lumea și bine am găsit la un pachet aici cu dulciuri din Anglia. Păi chiar nu știu cine mi-a trimis dulciurile astea, dar sper să fie bune. Ce naibii e asta? Bă, ai tortită. Oh, bun. Mai întâi începem cu... asta nu... Bebetă, strawberry twist. Cam așa arată. Uitați. Și că... să mâncăm una. Pentru video acesta să strângem maxim 10 like-uri. Așa. Deschidem. Are un gust foarte de pădurea, dar are un gust concentrat. Concentrat așa. Nu-mi plac. Nota 3 sau 4. Bun, alea am terminat. Merge cu... asta mai are să face la final. Cu bomboană numită Roses. Bun, sper să fie bună. Oh, e cu caramel. Săraca-i tortită. Merită un 9. O să facem doar cu 5 dulciuri. După cum v-am zis, e nota 9. E bună. Ce mai e pe aici? Se pare că a fost și un magazin din... da. Cam așa arată, uitați. E cu biscuite. I-aș da un 8. Asta a făcut piele de găină pe mine. Și iasă aici. Ce mă? Candy Choco! De astea mâncam eu. Astea cred că sunt bune. Sper să nu fie stucate. Prea bune. 10. 10 direct. Și să acum aici să încercăm bezeasa aceea asta. Băi, cum se deschide? Așa. Miroase a zahăr ars. Mai sincer să fiu,
E bună, dar are doar zahărul ăla gust. Un 8. Să spuneți dacă mai vreți episoade cu de-astea care să mănânc sau din alte țări. O să mâncăm și dulciuri din România, cine dracu n-are. Bun, acum o să încheiem episodul. Cred că vi s-a făcut poftă. Prea bune. Bun. Eu am fost Alex Dinamită și dacă v-a plăcut nu uitați să lăsați un like